Lumea începe să-și piardă din capacitatea de a mai face research pe Google în favoarea AI-ului. Și acum întreabă-te pe tine, ce e mai ușor? Să cauți un produs sau serviciu pe Google, să verifici recenzii, să verifici mai multe surse și păreri ca să poți să iei o decizie, sau pur și simplu să întrebi pe ChatGPT sau pe Gemini sau pe Claude și să-i lași pe ei să facă research-ul ăsta pentru tine. Nu zic că Google e mort în niciun caz, dar cel puțin generația nouă de cumpărători nu mai are aceeași putere de concentrare și răbdare să facă research pe un produs sau serviciu, pentru că avem creierul tot mai prăjit de tot short form contentul ăsta de pe TikTok sau Reels. Asta e situația, dar întrebarea mea pentru tine, presupun că ești antreprenor sau ai un produs ori serviciu online, cum faci să te urci pe val acum cât încă se mai poate? Ei bine, videoul ăsta o să-ți arăt exact cum poți face ca motoarele de căutare cu AI să te recomande pe tine și să arăt un exemplu concret de pagină și structură de website pe care o construim chiar acum pentru un client din Marea Britanie care are și bugetul necesar să ne convingă pe noi să construim site-ul cu peste 50 de pagini diferite făcute pentru 8 audiențe diferite de clienți direct la lansare. Întrebarea mea logică pentru tine, în primul rând, este cum naiba să te recomande orice tip de AI dacă site-ul tău arată așa. Ai un homepage despre noi, o pagină de servicii cu niște text aruncat și contact. Atât. Niciodată. În realitate există cam 25 de parametri pe care un site trebuie să respecte și tu ca brand până la urmă pentru ca orice AI să aibă încredere să te recomande. Nu vi prezint pe toți acum că e plictiseală multă, dar cred că reușesc să vă prezint cel mai important punct. Ai site-ul, dar nu prostie de asta generică cu 3 pagini. Nu, un site interconectat cu zeci de landing page-uri, cu zeci de cazuri potrivite pentru probabil zeci de audiențe. Uite, îți arăt și exemplul clientului nostru, pentru că se ocupă cu acoustic movable walls in UK, adică un fel de pereți acustici retractabili. Vă arăt aici o singură pagină de service and repair și avem așa, un hero puternic în care răspunde la probabil toate întrebările oricui caută acest serviciu instant, fără scroll. Apoi avem pain point-urile, adică situațiile în care ai avea nevoie de serviciul nostru. Probabil te plângi la ChatGPT că ai probleme cu rolele de pe șine. Ai totul aici. Apoi cine suntem, dar nu așa generic, un text aruncat la vrăjeală, nu. Structurat pentru fiecare audiență în parte. Sunt unii care au nevoie de servicii urgente sau de planuri anuale și de mentenanță și așa mai departe. Apoi avem brandurile pe care le servisăm. De ce? Dacă cineva caută serviciul de reparație pentru brandul Newell, atunci noi avem referința respectivă în landing page. Apoi avem sectoarele pe care le acoperim, care, apropo, fiecare sector are landing page-ul separat, pentru că cine caută serviciile astea pentru un hotel nu este identic cu cine caută serviciile astea pentru un spital. Uite, așa arată un site făcut doar să fie făcut și să-ți ia agenția 3000 de euro pe el. Și uite, așa arată un site făcut corect, cu SEO, GEO și IO în minte. Deci ăsta, din punctul meu de vedere, este cel mai important lucru ca să te recomande orice AI sau Google până la urmă. Trebuie să inspiri încredere și expertiză. Putem intra și pe tehnic, ai nevoie de indexare inclusiv pe Bing, nu doar pe Google, de deblocarea crawlerelor AI în robots.txt, adică GPT-bot, Perplexity-bot, Claude-bot și așa mai departe, și de conținut server-side, vizibil în HTML, nu doar pe JavaScript. Ai nevoie de date structurate corect, pentru că în conținutul cu schema corectă primești de 3 până la 5 ori mai multă prioritate în AI. Și aici, ca pagini esențiale, ai articole, pagini cu întrebări adresate frecvent pe care să le mapeze AI-ul, local business, organization, plus legături către entități cunoscute, și asta se numește knowledge graph. Că tot discutam de conținutul site-ului, este foarte important conținutul de tip answer first. Cum scrii contează cel mai mult. Ai răspuns direct în primele propoziții, ai tabele, liste, pași, date proprii originale, cifre verificabile cu surse și semnale de an. Adică dacă pui, de exemplu, 2026 în articol sau pe landing page, ai șanse la 30% mai multe citări de către AI. Încă un punct important care la fel are legătură cu site-ul este construirea EEAT. Și vă traduc în română termenul, vine de la experiență, expertiză, autoritate și încredere. AI-ul recomandă de obicei ce inspiră încredere, adică autor real cu bio, date vizibile și mai ales mențiuni externe, cum ar fi presa sau recenziile. Și crede-mă că încrederea nu se construiește dintr-un text trântit pe o pagină despre noi și un site generic. Nu, se construiește pe baza mai multor pagini care au legătură cu experiența, expertiza și autoritatea. Sunt multe aspecte de discutat și clipul ăsta devine prea lung deja. Noi am identificat vreo 25 de parametri împreună cu echipa și, sincer, aproape toți au legătură cu site-ul și cu brandul tău. Dacă vrei un audit complet cu privire la infrastructura ta web și de promovare, în descrierea acestui video ai un portal de onboarding personalizat. Completează-l și ne auzim după. Iar dacă vă place genul ăsta de conținut, lăsați un subscribe, un like și un share. Iar dacă vreți și alte tipuri de conținut, lăsați-mi părerea voastră în comentarii.